Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit să vedem ce mesaje are tarotul în acest moment pentru tine, atât din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar vreau să văd și surpriza pentru tine în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de analiză, te invit oricând cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. La baza pachetului avem un 6 de cupe, lumea, 9 de bâte. Simt aici o oarecare teamă privind o altă etapă într-o relație, o altă etapă la muncă, o altă etapă în viața ta. Dar ce văd aici este că pentru unii dintre voi e ca și cum sunteți aici în așteptare, fie în așteptarea unui proiect, fie în așteptarea unui copil pentru unii, pentru alții este despre a aștepta un răspuns de suflet. Însă lumea aici e clar vorbește despre o închidere karmică, vorbește despre o eliberare, vorbește despre o bucurie mare. Da? 6 de cupe înseamnă și o legătură cu un copil sau cu un suflet pereche. Mai poate să fie și o altă etapă în care relația aceasta merge. Roata destinului, din punct de vedere personal, se pare că se întâmplă niște lucruri care schimbă destul de mult lucrurile. Este o perioadă norocoasă, este adevărat, dar aceste cărți amplifică ideea cum că ceva se închide aici. Ceva nu mai e la fel. Împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Tu ai un noroc foarte mare printr-o femeie din viața ta. Poate este o prietenă, poate e cineva din familia ta, o vecină, cineva anume. Însă ce văd eu foarte clar este că în viitorul apropiat urmează să primești o veste bună privind o sumă de bani. Pentru alții este despre a vă concentra foarte mult pe stabilitatea voastră financiară, pe confortul vostru. E ca și cum mergi și faci aici ceva important. Da? Important. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar, din ce văd, repet, poate are legătură cu un proiect important sau cu o femeie care trece printr-un moment de schimbare. Uite, deci, pentru tine acum destinul deschide o ușă, deschide o oportunitate care te duce la o bucurie foarte mare. Uite, avem o coroană. Deci ești respectat, ești răsfățat. Pentru alții e ceva ce se întâmplă la o zi mare sau la o zi sfântă. Dar ce mai văd aici este și faptul că divinitatea vrea să-ți ofere o anumită responsabilitate. Poate e cineva care vine la tine sau o ușă pe care tu o deschizi. Un cadou și o instituție, avem o casă. Deci un cadou pentru casa ta. Pentru unii mai poate să reprezinte aici și o bucurie, da, legată de o petrecere în familie sau o zi de naștere a cuiva. Poate ceva ce s-a întâmplat în apropierea unei zile sfinte. Poate să fie și asta. Uite, e o legătură aici. Hai să vedem, împărăteasa. Împărăteasa, avem căsătoria, da, tinerii căsătoriți. Adică și cum te pui la treabă cu cineva. Pentru alții puteți să aflați și despre o persoană care are niște probleme în relația de cuplu. Dar, în general, eu aș merge pe ideea că te pui să cureți ceva din viața ta. Uite, prindeți aripi. Relația aceasta prinde aripi. Avem o cheie, deci un secret. Și uite ce frumos soarele. Deci
Tu aici afli un secret sau afli o veste care pur și simplu îți luminează viața, îți luminează inima. Poate să fie și o discuție importantă pe care o ai cu un cuplu din jurul tău. Și uite, avem sinceritatea cuiva. Deci, e momentul potrivit. E momentul potrivit pentru o discuție, e momentul potrivit aici pentru a face curățenie. Alții pur și simplu, poate împreună cu partenerul vă apucați și faceți curățenie la propriu, în casă. Pentru alții este la nivel energetic. Da? Hai să vedem în continuare. Avem Marea Preoteasă, deci este o perioadă în care nu comunici foarte mult cu persoanele de la muncă sau nu comunici foarte mult despre banii tăi. Unii dintre voi simt că sunteți într-o perioadă în care analizați foarte mult banii din punct de vedere spiritual, pentru că și ei sunt o energie, însă e posibil ca ceva să ți se ascundă aici. Apoi avem Asul de monede, deci o veste bună, prosperitate, un nou început, un cadou pe care îl primești, un pachet, un colet. Asul de monede poate să însemne și faptul că tu lucrezi acum la ceva în secret, da? Sau poate ai ceva important de rezolvat privind banii, privind niște acte, dar asul ăsta de monede spune clar despre prosperitate, despre un nou început, despre ceva extrem de benefic. Să vedem Marea Preoteasă. Ei, Marea Preoteasă, uite, vine cu niște vești. O veste, o femeie puternică. Tu ai niște planuri aici, dar nu vrei să spui de ele, dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, ascunzi ceva legat de această femeie din viața ta, care are un rol foarte, foarte important în acest moment. Persoana aceasta se află într-un moment de schimbare, da? Pentru că, uite, avem aici cartea schimbării. Îți conștientizezi valoarea și uite, e un noroc. Un telefon, bufniță, inima. Deci poate să fie pentru unii și faptul că vreți să țineți secret acest lucru tocmai pentru a nu vă împrăștia norocul. Să vedem Asul de monede. Banii și casa. Deci ceva ce se realizează undeva într-o zi friguroasă sau într-un anotimp friguros. Pentru alții este despre a vă strânge aici niște provizii sau a vă strânge niște bani deoparte. Pentru alții poate să însemne toată această situație și o veste care apare undeva în sezonul de iarnă sau în sezonul răcoros. Și e un noroc, uite, pe care l-ai, fie prin persoana iubită, fie printr-un bărbat din viața ta. Dacă ești bărbat, vezi că ai un noroc foarte mare printr-un telefon, printr-un apel telefonic, printr-un mesaj pe care îl primești de la o persoană dragă ție. Poate să fie un prieten. Avem mireasa. De ce faceți aici? Pentru unii, nu știu, strângeți bani de nuntă sau trebuie să dați bani la o nuntă, la o petrecere. Mai multe surse de venit, m-aș gândi eu. Dar pentru alții este și despre a face ceva nou aici, din punct de vedere profesional, repet. E ceva ce ție ți aduce multă libertate. Surpriza e Asul de cupe și 8 de cupe. Uite, o veste bună care apare și dai la spate o îndoială, dai la spate ceva care nu ți este benefic. Asul de cupe înseamnă și o veste bună, înseamnă și o eliberare foarte puternică, o cupă a iubirii, o cupă a fericirii, un moment cu multe emoții, văd eu aici. Deci se găsește împlinirea. Apare acea cupă pierdută, apare acel element care poate să aducă împlinirea.
Ce mi se mai pare interesant este că e o veste de pace privind un abandon. Deci cineva care abandonează ceva, amână ceva. Hai să vedem asul de cupe ce spune. Iubire, deci o propunere de iubire poate să reprezinte și o persoană nouă care apare în viața ta, dar este o persoană foarte sufletistă, foarte sinceră, emoțională, foarte... Hai să mai vedem. Barza, vine Barza. Pentru unii, da, puteți să aflați de nașterea unui copil sau puteți să aflați, neapărat voi, da, nu știu, o prietenă, o vecină, cineva din familia voastră, în general, în jurul vostru. Barza asta poate să însemne și asta, mai ales în acest context, dar poate să însemne și o schimbare în dragoste, o eliberare, un noroc pe care îl aveți. E ceva ce s-a prezis, da? Și ceva ce se poate întâmpla în primăvară sau ceva ce înflorește. Hai să vedem 8 de cupe, că se dă la spate îndoiala. E preotul aici și cu drumul. Deci este despre a crește din punct de vedere spiritual. Este despre un sfat înțelept pe care îl primești. Cineva care îți dă niște informații privind un drum. Uite, o scrisoare. Deci poate e cineva care îți propune ceva serios, ceva stabil. Avem drumul și banii. Poate este o surpriză plăcută legată de o mașină sau o surpriză plăcută legată de un drum care costă mult, o mașină care costă mult. O schimbare, e ca și cum, uite, te duci către bani, da? Te duci către abundență, te duci către încredere. Mai vreau o carte. Deci, vestea asta bună care apare aduce un sfârșit, aduce o eliberare foarte puternică. Asta pot să văd clar. Un prieten sincer care ți este alături, da? Este despre a trece pe malul celălalt, este despre a găsi o soluție, este despre o revedere. Și asta e surpriza. Dar e clar acest nou început. Da? Deci cineva care pune punct la o perioadă în care a avut niște măști pe față. Na, hai să vedem ce zice și acest tarot. Ce-i cu surpriza asta? O speranță mare, cineva care este într-o așteptare, poate chiar o persoană care are o problemă, o slăbiciune, da? Și văd o prietenă sinceră. Deci e ceva legat de o așteptare, privind fie o problemă de sănătate, fie o problemă de suflet. Și uite, aici apare sinceritatea. Poate să fie o veste bună. Pentru unii să știți că are legătură cu viața privată. Surpriza are legătură, uite, un cadou, un copil și vești bune. Deci, nu știu, poate e o zi de naștere a cuiva. Sau pentru unii poate are legătură cu o persoană mai tânără. O nouă dragoste, o nouă persoană. Mai vreau o carte. Iubire și drum. Iubirea e pe drum. Sau cineva care face un drum din iubire. Cineva care e pasionat de drumuri. Și avem o împăcare. O revedere.
Hai să vedem ce zice și tarotul meu în această situație. Avem boală, cineva care dorește să te revadă, o zi plăcută și o bucurie de departe. Poate într-o situație în care erai supărat, supărată, uite, ai parte de o bucurie mare. Am întrebat ce cu acest nou început și avem aici cununie, relație, asul de cupe. Iar 8 de cupe? 8 de cupe, uite, vine gelozie, pagubă, pierdere, deci pentru unii este despre o veste bună care apare și care dă la spate paguba, pierderea, gelozia, deci vestea asta pur și simplu aduce foarte multă liniște și pace. O bucurie mare și o companie plăcută. Foarte interesant. Și avem bani mulți. Să nu disperi. Deci e vântul schimbării aici, e clar. Și cu 6 de cupe din nou, deci suflet pereche, copil sau un proiect de suflet, ceva foarte apropiat de inima ta. Uite, avem aici bani mulți, stabilitate, încredere, abundență, creștere. Deci e clar, deci surpriza e o veste oficială, deci în urma acestei vești este o veste bună. Lucrurile aici se schimbă și dai la spate paguba, pierderea, ceva care nu-i pentru tine, ceva care ți aduce pur și simplu suferință, din ce văd eu. Hai să vedem ce zic îngerii. Avem așa, întreabă îngerii, da, sau cere ajutor îngerilor, ghizilor tăi spirituali, cum vrei tu să spui, iartă, actul iertării elimină tensiunile, iar apoi avem transformare, transformă întunericul în lumină sau cu ajutorul luminii transformă. E vorba de a ierta, e vorba de a te detașa, e vorba de a lăsa deoparte. Un mulțumesc are o importanță mare. Să fii aventuros, zic îngerii. Dragostea poate să fie după colț. Deci, poate pentru unii este despre o nouă iubire, o nouă pasiune, o nouă persoană, dar pentru alții poate avea legătură, da, cu o provocare nouă, da, o activitate. Mai vreau o carte din acest oracol. O creștere spirituală. Avem o creștere spirituală, o relație deschisă, deci o relație în care se vorbește orice, o relație în care fiecare are viața sa, are spațiul său. Și avem aici un bărbat matur și o femeie tânără sau o femeie, știu eu, care are un aspect fizic mai tânăr. Interesant. Mai vreau o carte. Uniune, relație, distanță mare, un termen lung, căsătorie. Poate să fie și un moment în care vă acceptați diferențele, pentru că eu ce văd aici, uite, partea feminină poate să fie mai spirituală din fire sau mai sensibilă, iar partea masculină are o gândire mai liberă. Da? Și atunci cei doi sunt oarecum compatibili, să zic așa. Și o relație karmică aici. Dar și o alegere importantă.
Și avem aici, uite, o femeie blondă sau o femeie cu părul deschis la culoare. Da? Unii pur și simplu v-am zis puteți să aflați de un cuplu din jurul vostru care se formează și care zic eu că vă surprinde destul de mult. Da? În unele cazuri, repet, poate este o prietenă care îți povestește ceva. Dar și o persoană mai tânără care te poate scoate dintr-o situație complicată într-un timp scurt. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.